Doamnelor și domnilor, bine v-am regăsit la Neconvențional. Iată, știm cu toții ce se întâmplă în momentul de față în nordul țării. E un plin război în desfășurare. Din păcate, tot un război, dar psihologic, aș spune eu, s-a mutat și pe teritoriul țării noastre. Un război pe rețelele de socializare, un război între oamenii care privesc spre trecut și între oamenii care încearcă să le ofere un ajutor imigranților. Analizăm și noi întreaga situație, ca de fiecare dată, alături de invitații mei. Andi Enache, bine ai revenit, Andi. Bine v-am regăsit, bună seara tuturor. Și Claudius Dociu, bine ai revenit, Claudius. Bine v-am regăsit, același mesaj desigur și pentru telespectatorii noștri. Vreau să vă întreb, pentru că mulți au renunțat să se mai uite la știri în ultima perioadă. Mulți au spus, băi, eu nu pot să-mi pun un filtru pe știrile astea, nu mai știu ce e adevărat, ce nu e. Nu știu cât de real este, așa cum spuneam, unii se duc doar în zona asta, ajutăm imigranții, facem ce putem, și alții stau cu mâinile în sân și mai cu seamă critică ceea ce se întâmplă. Sunteți cu știrile la zi, ca să spun așa? E greu de comentat, dar sigur că o să ne străduim să o facem. Nu o să comentăm neapărat ce se întâmplă din punct de vedere militar, pentru că nu avem competența necesară și am văzut ce se întâmplă când, neavând abilitățile necesare, te străduiești totuși să comentezi genul ăsta de evenimente. Apropo de cei care au comentat imaginile dintr-un joc video, da? La un post național. Da, de înalt prestigiu, să spun așa. Internațional, da? Deci nu o să comentăm genul ăsta de informații. Sigur că privim cu îngrijorare, ca orice alt cetățean, la ceea ce se întâmplă în Ucraina, pentru că lucrurile de acolo, evident că ne privesc pe noi toți, și Ucraina nu e deloc atât de departe încât să ne putem simți în siguranță, de altfel cred că nimeni din Europa nu se poate simți în siguranță în momentul de față. Privim de asemenea la ceea ce se întâmplă la granița țării noastre, acolo unde au început să vină refugiații și unde, atenție, nu spunem noi, dar cred cu convingere că așa stau lucrurile, abia în perioada următoare vor începe să ajungă adevărații refugiați, în sensul de cei care au cu adevărat nevoie de sprijin. Pentru că în prima fază, după cum am văzut cu toții, și informațiile nu pot fi puse la îndoială, în prima fază am avut niște refugiați, nu de lux, dar niște persoane care știau încotro se îndreaptă, care aveau unele posibilități materiale. Primii care au plecat au fost cei care poate au fost și mai bine informați și care au avut încotro se duce. Vorbim de familiile unor ucraineni sau cetățeni, de ucraineni care lucrează în străinătate și care practic au avut unde se duce, de oameni care au avut mijloace de transport la îndemână și bani suficienți pentru a parcurge acest traseu. În perioada următoare însă vor veni cei din zonele afectate de atacurile rusești, cei care rămân fără locuință, cei care efectiv pleacă de acolo întrucât riscă să-și piardă viața în conflictul ăsta, așa cum se întâmplă în orice conflict. Pentru că asta e tragedia, dincolo de ce vedem pe hărți, dincolo de ceea ce de cum se vede realitatea într-un centru de comandă, la fața locului, realitatea e dramatică. Înseamnă sânge, înseamnă așa morți, este. Înseamnă răniți, înseamnă copii rămași orfani, înseamnă părinți care își văd copii răpuși de război. E o imensă tragedie. Nu credeam că o să mai ajungem ca în Europa secolului 21 să trăim și să vedem astfel de scene, dar uite că, din păcate, e valabilă formula potrivit căreia istoria se repetă. Și nu reușim să învățăm din lecțiile trecutului. Așa este. Și apropo de informațiile acestea, adică te uiți, vezi în toate media, vezi tot felul de informații, dar sunt zone foarte gri. Nu poți să ai încredere. Acum, știți cum e? Fiecare folosește propaganda într-un fel. Acum să fim serioși, că și lumea bună folosește informațiile bune ca propagandă. Știm bine lucrul ăsta. Adică nu, să nu creadă cineva că unii dintre cei care sunt în zona care vor să ajute sau în zona care sunt ai noștri, să zicem, și sunt cumva aliați, nu folosesc unele informații ca propagandă. Știm bine că se folosește asta, dar e propaganda binelui și cumva ca să ridice moralul oamenilor care
au dubii, dar și cealaltă propagandă, zona neagră, cum îi spun eu, e foarte activă, în mod ciudat, deși mijloacele lor sunt limitate și cu toate astea avem oameni de pe diverse teritorii care ajută această propagandă neagră. Eu n-am înțeles și nu o să înțeleg niciodată. Dorința asta de like, de share, de... Da, da. E și o bătălie a share-urilor și a like-urilor și a inimioarelor și a cum vreți să le spuneți voi, e o bătălie. Și ce am observat este că faza cu ajutorul, dacă nu a... deci dacă nu ești pe Facebook înseamnă că n-ai ajutat sau în rețele sociale înseamnă că n-ai ajutat. Nu, nu e așa. Gândiți-vă că nu e nevoie de cele mai multe ori să arătați că ajutați, ci să faceți. E foarte bine când mari influenceri pun și oameni normali care pun ca o ajută și sunt informații bune, însă nu despre asta e vorba. Nu despre asta. Faceți înainte să puneți. Știu, e complicat și cu egoismul nostru, știi, ca să fim și noi acolo parte și eu îmi doresc să fiu parte și eu îmi doresc să ajut și eu îmi doresc să fac și să fiu văzut că da, domne, am făcut, știi? Pentru unii imaginea e mai presus de... Dar nu asta contează în momentul ăsta. În momentul ăsta nu contează nicio imagine, contează ca omul acela care vine și gândiți-vă că sunt oameni, nu vorbim de ucrainieni sau de oameni, că pot fi și de alte naționalități, sunt oameni care au nevoie de ajutor, pur și simplu. Nu, eu nu mă gândesc altfel. Da, săptămâna asta am avut o emisiune și cu colonelul în retragere, Emil Șotropa, și discutam despre reacția autorităților. Pentru că, dacă vă amintiți ce s-a întâmplat în pandemie, acele autorități care nu vorbeau, apăreau site-uri peste noapte care furnizau tot felul de informații. Recunosc că la începutul pandemiei, vreo 2-3 zile m-am uitat și eu la televizor și număram cazurile odată cu reporterii de pe posturile naționale. După care am renunțat și recunosc m-am liniștit. Așa am făcut și acum cu războiul. De-aia vă întrebam dacă sunteți la curent cu toate informațiile, pentru că mi se pare o lipsă de reacție din partea autorităților. La Ploiești, după prima zi de război, oamenii au fost cei care au făcut un grup. Da? De-abia a treia zi au făcut a treia zi au făcut autoritățile. Abia astăzi s-au întâlnit în Consiliul Local Ploiești să iau o hotărâre prin care am înțeles că la Colegiul Economic, Virgil Magiaru... Și în afară de asta, Primăria Ploieștean a mai lansat un apel către agenții economici să comunici și persoanele care au această disponibilitate de a comunica numărul de spații de cazare pe care le pot oferi. Dar cumva sună mai degrabă asomația, apropo de cum comunică Primăria Ploieștean. Am citit apelul ăla și nu are nimic empatic în el. Adică e ca și cum primăria le-ar cere imperios celor care... Ori oamenii ăștia deja au făcut, oamenii care au disponibilitate de a găzdui refugiați. Și iar revenim, îmi cer scuze, revenim la problema noastră cu comunicarea profesională și cu oamenii care comunică din administrațiile locale, unde sunt aparate extraordinar de mari, oameni extraordinar de pregătiți și uite ce găsim pe... Dar și la nivel național. Asta e important, că ce se întâmplă? Ok, războiul e în nordul țării, nu e ca și cum e acolo. Adică imigranții ăștia vin la noi. Un avion a ajuns pe la noi, din greșeală. Dacă pică ceva și pe aici, adică... Știți ce e surprinzător? Că cred că se întâmplă la fel ca atunci când ninge și autoritățile sunt luate prin surprindere, deși toată lumea știe că de la meteo s-a anunțat... Da, aici e ca și cum ți-ai pune lanțuri singuri. Imaginați-vă că, de fapt, autoritățile ar fi trebuit, și sper că așa s-a întâmplat, ar fi trebuit să aibă informații cu ceva timp înainte despre cât de serioase sunt avertismentele astea. Că eu sper că nu se bazează doar pe informațiile din presă. Adică îmi imaginez că autoritățile au avut informații măcar cu câteva zile înainte, da, că e iminent un atac. Și atunci ar fi trebuit să gândești cu 3-4 pași înainte. Ar fi trebuit, sincer, în momentul în care atacurile rusești au fost lansate, primele atacuri au fost declanșate, ar fi trebuit deja la graniță să fie, pentru că te aștepți, nu? În momentul în care o țară e atacată, oamenii aflați în calea frontului să se refugieze de acolo. Și unde să se refugieze dacă nu cei care sunt în apropierea noastră, decât nu prin România? N-ar fi trebuit deja să fie amplasate acolo corturi, deja să fie acolo niște trupe care să asigure. E foarte adevărat ce zici. Asta ar fi trebuit să se întâmple. Numai că autoritățile nu doar că n-au
prevenit lucrul ăsta, dar au și reacționat cu întârziere, adică de două ori mai grav, astfel încât s-a ajuns în situația ca societatea civilă să fie cu câțiva pași înainte a autorităților, fără să aibă informații. După care că preiau ei controlul. Mulțumim că ați adus, dar acum le împărțim noi. Da. Ia, s-a ajuns chiar la reproșuri către organizațiile care s-au implicat acolo. Nu mai aduceți nimic, că e prea mult și așa mai departe. Adică lăsați că gestionăm noi situația. Ori de fiecare dată când am lăsat statul să gestioneze anumite situații, s-a ales praful. Uitați-vă la ce s-a întâmplat cu economia din România și cu societățile comerciale care au fost administrate de stat. Sau cele care sunt administrate de autoritățile locale. Că e același lucru. Uitați-vă, da, avem câteva companii dintre astea cu capital integral ploieștean la Ploiești și cum funcționează lucrurile acolo, dacă ar fi numai transport public sau alte asemenea societăți. Din ce îmi dau seama este o evidență ciudată și oarecum nasoală, pentru că la momentul în care nici statul, deci CSAT-ul s-a întâlnit la 3 zile de la, nu? Sau 4 zile? 4 zile, nu? Eu cred că asta o așteptat la 11, adică exact, da. Păi la prânz, să se trezească și aia mii, să iau după un mic dejun, branciu, să facă branciu și tot așa. Problema e următoarea. Nu trebuie să aștepți capul statului ca să faci ceva local. Nu. Avem o descentralizare corectă, însă în ceea ce privește partidele, ele nu sunt descentralizate și îl așteaptă pe tătuc să se trezească, să-și bea liniștit cafeaua, nu-l deranja, să citească ziarul, să vadă despre ce-i vorba și după aia vedeți că de mâine se face nu știu ce. Nu așa. Nu. Oamenii trebuie să înțeleagă că a face nu e a spune. E foarte... Deci eu spun un truism acum, că e normal ce spun. Însă asta se vede că nu există descentralizare a puterii în județe. Și oamenii așteaptă capul statului să dicteze. Apropo de cât de repede se pot mobiliza autoritățile, gândiți-vă că a fost o ședință de urgență, da, Consiliului Local Ploiești. Astăzi, a câta zi de conflict e? Ce înseamnă ședință de urgență? Deci urgență e peste vreo săptămână. Cam așa stau lucrurile. Deci probabil că dacă se declanșează un război, vor lua măsuri cu celeritate, cum se spune, da? Cam peste o săptămână. Da, cam așa stau lucrurile. Ați sesizat cumva, au tot circulat listele alea cu adăposturile publice, da? Unde, apropo, cel mai sigur pare să fie cel de la o companie petrolieră cu capital rusesc, da? Acolo pare cel mai sigur să te adăpostești în caz de ceva, aviz undeva în zona Mihai Bravo. Și acolo dar chiar contează în ce tavără ați remarcat să se fie implicat cineva în a verifica și igieniza spațiile respective sau doar s-a comunicat lista respectivă? Avem o săptămână de la conflict. ISU are în treabă. Adică a scos cineva borcanele cu murături de acolo, din adăposturile respective? Am eu niște imagini, le-am share-uit de fapt pe Poliția Civică, un adăpost, acum nu știu dacă adăpostul antiaerian aflat în fața liceului Jean Monnet a fost distrus dincolo de granița noastră, unii ar face... Și nu de vreo bombă, a fost lăsat în paragină, că de fapt despre asta vorbim, da? Iată imagine, dacă se întâmplă ceva acolo, fugiți. Puteți încerca să vă adăpostiți. Bine, nu doar el e în paragină, și clădirea de lângă, care o clădire... Acolo locuiește cineva. Mai locuiește cineva? Cred că locuiește cineva. Și dacă este clădirea din fața, știu că locuia, adică acum vreo 2-3 ani, când mergeam pe la liceu, era o bătrânică acolo. Desigur nu sunt din Ucraina imaginile astea, da? Sunt imagini din Ploiești? Nu sunt din Ucraina imagine, sunt din Ploieștiul nostru. O poziție foarte bună ferma a avut de fiecare dată, Oana Despa, am tot urmărit-o, ea este și într-un grup de Telegram și mă uitam că de foarte multe ori venea cu niște idei și asta apropo de consilierii pe care i-au mai marii noștri. La un moment dat era aglomerație în Gara de Nord și șeful Gării de Nord a strigat la un moment dat, faceți ceva, dați-le bilete gratis oamenilor care vor să plece în afară. Și n-a venit nicio reacție. Am înțeles că de-abia aseară a venit acea circulară, cum că CFR-ul va susține biletele. Azi e miercuri. Azi e miercuri, da. Mesajul a fost postat undeva, l-am citit eu, sâmbătă sau marți seară. Marți seară a fost dat mesajul de la CFR. CFR va pune la dispoziție gratuit și Grindeanu... Dar șeful Gării de Nord a cerut asta, când a văzut că ce se întâmplă acolo, a cerut asta undeva pe sâmbătă sau duminică. Atunci apropo de stare de ministru, e și el la un Grătăreanu, la un Șprițeanu. Și mai e un aspect. Ok, ne mobilizăm.
în momentul de față. Dar cine garantează nouă că peste o săptămână nu suntem și noi imigranți? Așa este, dar tu nu ai auzit cu câtă scârbă a rostit aceste cuvinte domnul Grindeanu, cu celebra lui scârbă în a comunica. Da. Da, am pus la dispoziție câte două vagoane și am făcut. Deci nu știu dacă ați văzut vreodată și dacă acela se poate numi, bine, știm, este unul dintre oamenii politici care a fost detronat de la, sau a fost dat afară de propriul partid de la, când a fost prim-ministru, adică s-a votat moțiune de cenzură al propriului prim-ministru. Tu vă dați seama ce. Da, și el încă este acolo. Adică este. Asta e interesant, că eu vreau acum, în momentul de față, ce fac? Deschid Facebook-ul, mă uit pe... Dacă deschizi Facebook-ul, uite, sunt oameni care în vorbesc în localitatea noastră, în Ploiești, postează de câte odată la 15-20 de minute tot felul de update-uri pe care cu siguranță nu au timp. Nu au timp. Timpul să, necesar să le verifice. Odată. La fel și cu imaginele cu președintele, absolut, care erau făcute acum nu știu cât timp. Cu avionul, cu toate. Deci le avem pe toate. Sunt oameni care dau share la informații pe care nu le pot verifica de la tot felul de persoane care există posibilitatea să nu spună adevărul sau să nu știe ei adevărul. Iar o problemă. Și sunt oameni care nu știu ce să mai înțeleagă. În afară de faptul că există partidele astea extremiste care încearcă să mute atenția, ei vor acum, deci sunt unii care militează, că știi, vorbeam înainte, sunt cei de la partidul AUR care militează pentru scoaterea acestor restricții. Da. Bun, e foarte nimic de zis, Doamne ferește, avem nevoie de ele, dar în măsura în care există posibilitatea să se și scoată, adică numărul de pacienți și de probleme să scadă, însă nu scad. Domnul Rafila a ieșit și a spus că există posibilitatea ca din 8 să facem, din 7 sau 8 să fie scoase unele restricții, dar pe rând, în funcție de cum merg graficele. Așa, aceștia sunt oameni pe care nu-i interesează pentru că de fapt ei sunt cu partea cealaltă. Ei vor să mute atenția către alte lucruri pentru a nu vedea războiul, dacă vă vine să credeți. Oamenii noștri, românii noștri, români care cred în mama Rusia, vă dați seama, adică cred într-un există agresor. Există o mulțime de agenți de influență, da, și s-a tot discutat, sunt personaje publice care promovează mesajele venite, exact, de la răsărit. Am spus-o și noi în emisiunea asta de mai multe ori și evident, adică nu am descoperit noi lucrul ăsta, doar e de domeniul, exact, evidenței. Doar îți spun niște... Ei își văd de treabă în continuare, faptul că nici măcar nu își pot updata calendarul pentru că ei își văd de agenda pe care o aveau întromită cu ceva vreme în urmă, mă rog, îi pune cumva, îi lasă cu garda jos, astfel s-a ajuns ca de pildă cei de la AUR să organizeze un meeting anti-restricții în situația în care în toată Europa lumea protesta împotriva războiului. Exact, n-au fost exact nici măcar capabili să se replieze cumva. Dar apropo de meetingul ăsta, ar trebui subliniat un lucru, faptul că, după cum vorbeam, Daniel, circulația a fost dată peste cap, autostrada A3 a devenit impracticabilă, nu atât din cauza numărului mare de manifestanți, pentru că nu au fost atât de mulți manifestanți, cât din cauza jandarmilor și polițiștilor care i-au însoțit și le-au asigurat deci și pe autostradă siguranța acestora. Care eu anunțea că pleacă pe autostradă, da, și a trebuit să aleg DN-ul, că asta mi-a arătat Waze-ul, că trebuie să o iau pe DN1. Pe DN1, în fiecare localitate, mașină de poliție. Pentru ce care... Da, în ziua meetingului de la București, jandarmii s-au mobilizat încă de la primele ore ale dimineții. Am un punct de observație, da, și pot să vă confirm lucrul ăsta, că a fost o mobilizare cum n-am mai văzut de multă vreme, nici la meciurile de mare audiență ale Petrolului nu se mobilizau atât de mulți jandarmi. De asemenea, pasajul Mărășești, circulația a fost dirijată în zonă pentru că au plecat de la parcul municipal și până la urmă nici nu au fost atât de mulți manifestanți și nu cred că era cazul să asistăm la genul ăsta de deci, proteste cred că în condițiile frică, în care vezi, sunt alte priorități. Da. Deci așa trebuie să facem? Autoritățile cred că au rămas timorate din 89, au rămas în fața celor care fac politică și de aia se întâmplă ce se întâmplă și nu mai avem autoritate în țara asta, întrucât politicul dictează de cele mai multe ori și teama de a nu-și pierde posturile în rândul unora sau altora. Și atunci lasă capul jos și le asigură protecția.
Da, mi se pare, adică, nu știu cum să le zic, dacă obediența asta arată oarecum caracterul slab al omului în general, adică nu găsim, chiar nu se mai găsesc în țara asta oameni care să fie drepți așa și să spună nu sau da, răspicat. Și dacă există, și... nu rezistă. Da, știu că te mănâncă, da, sistemul și că noi în general am făcut, noi de la Ploiești și în general și cu Claudius am făcut lucruri independente și am spus lucrurilor pe nume pentru că noi suntem independenți și nu suntem tributari niciunui partid și niciunui antreprenor sau cine să ne plătească și asta e pentru că nu neapărat... Asta arată caracterul, însă independența ține de caracter. Și dacă îți dozezi cum trebuie lucrurile și să fii balansat, cred că undeva aici e secretul. Și dacă ești într-un trust, poți să fii cu coloană vertebrală și să zici da, nu, da, nu, adică sunt lucruri importante, dar acum nu facem apologia comportamentelor ciudate și deviante. Oricum, lupta cu informațiile false e deosebit de dificilă. Mă uitam, chiar acum am vrut să verific încă o dată, pentru că până în dimineața asta, cred, era încă accesibil site-ul în limba engleză al celor de la Sputnik. Rusia astăzi. Nu, Sputnikul a fost închis. A căzut, apoi s-a repliat. Parcă era. Inițial a fost, da. Avea un domeniu în Republica Moldova. Da. Ediția română a Sputnicului, care avea o serie de angajați și în România și da, care a și premiat niște jurnaliști de la noi pentru prestația lor. Acum mă uitam că pentru prima dată în ultimele zile au reușit, nu știu cât va funcționa lucrul ăsta, să închidă sau să facă inaccesibil din România site-ul în engleză al celor de la Russia Today. În schimb, da, pentru vorbitorii de limba rusă, el e încă accesibil. E interesant. Dar și pe legături, că mi se pare că doar pagina principală e blocată. E deci posibil. E foarte greu să cenzurezi internetul. Nici nu știu dacă e în regulă până la urmă, dar vă imaginați că dacă s-a ajuns în situația ca niște instituții de presă să fie interzise la nivelul Europei, mesajele pe care ei le promovau erau de natură de a afecta inclusiv siguranța cetățenilor. Așa încât trebuie să fim foarte atenți când discutăm despre libertatea presei și în ce măsură. Hai să spunem că tipul acela de presă este de circumstanțe. Presă de trust până la urmă. La presa de trust cred că se poate califica oarecum cenzura, oarecum, nu zic că se poate califica, însă presa de trust are anumite chestii pe care le poți cumva sau le poți categorisi. Și dacă le poți categorisi și ele nu au ce căuta acolo, e clar că ele pot fi închise. Deci nu e vorba de cenzură în sine, e vorba de presa de trust care face jocuri politice murdare. Nu vorbim de lucrurile care ar fi imparțiale. Sigur că aici nu vorbim de o entitate privată, vorbim de fapt despre un trust exact, de presă, aparținând, fiind girat aparținând, de un stat care în momentul de față e agresor, în război cu Europa. Da, exact. E agresor. E ca și cum Germania nazistă ar fi avut o publicație online sau un post de televiziune. Sigur poate n-avea ziar, aveau ziar. Doar că n-avea spațiul online. Aveau și radioul pe care îl foloseau cu mare succes pentru a transmite anumite mesaje și a promova. Da, știm bine și din al doilea război mondial că armata rusă folosea megafoane pentru a induce frica prin mesaje în mai multe limbi, foloseau mai multe limbi, vorbeau și germană și rusă, deci mai multe limbi, și engleză mi se pare, și spuneau mesaje dure la adresa celorlalți. Toate forțele combatante se folosesc de propagandă. Da, propagandă. Așa încât, da, și atunci intervine diferența dintre ce înseamnă propagandă și ce înseamnă informarea publicului. Exact. Da, eu cred că ar fi trebuit să începem cu închiderea site-urilor noastre, dar cele care dezinformează orice sursă, pentru că... A fost o idee abandonată în pandemie. În pandemie, a fost da, pentru prima dată când s-a discutat despre interzicerea anumitor site-uri, după care am descoperit recent că e posibil să apară și publicații tipărite care să facă același lucru exact, și nimeni să nu pară deranjat. Știu că inclusiv aici am vorbit despre o publicație răspândită, difuzată prin bisericile din Ploiești,
în care se făcea propagandă antivaccină, antimască. Păi mă aștept ca în numerele viitoare, la viitoarele slujbe, să găsesc aceleași publicații relatând despre succesele militare ale Federației Ruse, nu? Sau la mica publicitate vând Kalashnikov. Da, și despre cum poporul ucrainean a întâmpinat cu ovații cu salvatorul moscovit. Da, asta, noi încă suntem victime, și aici e și lipsa noastră de educație, vina noastră că alegem să citim de peste tot. V-am zis, și eu picam în capcana asta, pentru că primul lucru pe care îl faci să te informezi, băi, a început războiul, da? Și cauți orice despre război. Apar foarte multe informații, după care ce faci? Eu asta tot așteptam, eu aștept declarații din partea autorităților la nivel național. Păi, război aici, așa cum spunea și Claudiu mai devreme. Nu e ca și cum noi stăm liniștiți, da, să știi că sunt câteva imigranți. Publicații din România care și-au trimis acolo oameni. Acelea sunt de încredere. Omul ăla, acela măcar e la locul faptei și poate să-ți transmită, o transmis live. Sunt o grămadă de... Avem și noi reporterii acolo, și... însă imediat după publicitate vedem ce s-a întâmplat și acolo. Am revenit la Neconvențional, doamnelor și domnilor. Vă spuneam înainte de publicitate că reporterii noștri, colegii noștri sunt chiar acum la Vama Siret, acolo unde au mers cu ajutoare pentru oamenii aflați în nevoie. Propun să vedem câteva imagini de acolo, după care revenim la discuție. Bună ziua, ne aflăm în Vama Siret, Vama Suferinței, aș spune eu. Vama care desparte o țară liberă de una în care se desfășoară în acest moment un război dur cu multe victime. După cum puteți vedea, autoritățile s-au mobilizat exemplar, dar și cetățenii. Este foarte multă agitație în acest moment în Vama. Oamenii stau și așteaptă să primească o porție de mâncare, un ceai cald, un loc în care să doarmă la noapte. Sunt oameni care au venit cu animale de companie. Este incredibil să vezi cât de mult și cât de repede au reușit să se mobilizeze românii pentru a ajuta pe acești oameni aflați într-o situație greu de conceput. În imagine este primarul Băicoi, care urmează să ofere alimente celor aflați, de fapt să ofere alimente care să poată fi gătite și oferite sinistraților la corturile special amenajate în această zonă. Este și doamna deputat Grațiela Gavrilescu. Sunt foarte mulți copii care sunt înghețați la propriu. Vremea nu este deloc una prielnică. Am văzut imagini needitate filmate de către colegul nostru Călin Vlad Dumitrescu. Imaginile au fost filmate astăzi la Vama Siret. Nu știu dacă ar mai fi ceva de spus. Probabil am putea spune ceva pentru cei care încă nu cred în amploarea acestui război. Pentru cei care încă, așa cum spuneam la început de emisiune, privesc spre cărțile de istorie și acum văd totul ca pe o răzbunare, e clar că nu avem cum să stăm deoparte și toți ajutăm cum putem. Înainte de asta vreau să vă spuneam și înainte de emisiune, un ploieștean cu un business foarte bine pus la punct, cel care mi se pare că i-a detronat
Pe toți, și nu cei care au făcut ceva concret, pe cei din autoritățile locale, pentru că și-a propus să strângă 1 milion de euro în 48 de ore și 50.000 de locuri de cazare. Adică și chiar o să-l sun și o să-l invit la emisiune, pentru că omul avea niște date de contact. De fapt, despre asta e vorba, că avea informația, n-a făcut altceva decât să sune și cred că asta puteau face toți cei din cadrul autorităților locale. Păi, hai să mă ajuți, hai să vedem, hai să... Teoretic, da. Practic, ele emit un comunicat prin care îi somează pe agenții economici să comunice, să transmită numărul de locuri de cazare pe care le... disponibile gratuit, atenție, deci despre asta vorbim, nu despre cei care își pun la dispoziție contracost serviciile, cum s-a întâmplat în plină pandemie, când de fapt pentru unii a fost o afacere. Și acum e o afacere, am înțeles, din multe puncte de vedere, în ceea ce privește transportul, unii profită de lucrul ăsta, transportul în Ucraina și pe teritoriul român, până pe teritoriul României, sunt unii care am înțeles că cer banii, totul se desfășoară acolo, bine, astea sunt surse, nu putem să fim siguri exact dacă... Cu siguranță sunt unii care încearcă să profite. Asta se întâmplă de fiecare dată. Noi vorbim însă despre ceea ce reprezintă majoritatea situațiilor, și anume oameni care s-au implicat fără să aștepte nimic în schimb, oameni care s-au mobilizat cu mult înaintea autorităților, care și-au unit forțele, unii care și-au pus la dispoziție resursele, tot, nu doar spații de cazare, ci și resurse intelectuale de multe ori, pentru că vorbim despre capacitatea de a organiza, de a gestiona astfel de situații. Și asta e absolut remarcabil. Vă imaginați că ceea ce s-a petrecut la Ploiești, unde s-a constituit grupul acesta, Ploiești pentru Ucraina, dar unde și alte entități s-au implicat, cum v-ați implicat și voi, Daniel, aici, la Ploiești TV și Republica News, și absolut remarcabil faptul că deja, iată, colegii noștri de asta au fost și acolo. Deja au plecat cu ajutoare, vorbim despre un lucru cât se poate de concret, adică n-a trecut timp. Primăria Ploieștiană abia astăzi face apel, da? Voi deja sunteți acolo. Și la fel se întâmplă cu multe păi alte uite ajutoare. Pe Facebook-ul primăriei, care s-au implicat. Uite, pe Facebook-ul primăriei, acum 3 zile s-a dat primăria municipiului Ploiești, deschide un punct de colectare ajutoare pentru Ucraina. Este prima lor postare. Dați-mi voie să revin și asupra acestui anunț. Da. Primăria Ploieștiană, împreună cu Crucea Roșie, a deschis 2 puncte și e absolut remarcabil că la poliția locală, nu mai zic că e cu program până la ora 22, dar în fine, oricum nu era disponibil din prima zi. Au anunțat și de-a doua sau a treia zi urma să devină funcțional punctul acela de la poliția locală și încă unul la stadion. Dar, atenție, după ce s-a precizat ce poți să duci acolo, primăria revine și spune că toate aceste produse trebuie ambalate în boxuri, fără să precizeze, măcar aici, foarte clar. Trebuie obligatoriu să fie împachetate la box. Da, și ce înseamnă să fie împachetat la box? Și dacă îi va duce cineva niște pături care sunt curate, spălate, da, și vrea să le doneze, nu îi le primiți? Pentru că nu sunt ambalate, vă imaginați că foarte mulți au fost descurajați de atitudinea asta și prefer să te duci în altă parte, în alte puncte de colectare, unde oamenii nu sunt atât de pretențioși, da? Și încearcă să ajute. Pentru că dacă tot trebuie să fie ele ambalate la box, poți să vii tu cu niște cutii, primărie, câteva cutii îți poți permite să cumperi, da? În condițiile în care oamenii vin cu ajutoare. Și le ambalezi tu și cu oamenii de la poliția locală, care și așa de multe ori n-au ce face. Și cu alții angajați din administrația locală care n-au ce face, nu știu, poate pe la comunicare pe acolo, sunt niște oameni care se oferă voluntar să vină în timpul programului, uite, și să dea o mână de ajutor la punctele astea de colectare, că și ăsta e un mod de a comunica cu populația, da? De a fi empatic cu populația. Da, păi asta citeam despre persoana de mai devreme care și-a propus să strângă 1 milion de euro. A întrerupt activitatea companiei pentru 48 doar de pentru ore a face lucrul și toți ăsta, angajații, 80 de angajați, sună, dau mail-uri, contactează toată baza de date și toți vor cere sprijin. Imaginați că în administrație nici măcar nu e nevoie să întrerupă activitatea, la unii întrerupte deja, adică unii oricum nu fac nimic. Doar asta ar presupune reluarea activității dacă ar face. Da, eventual, asta ar însemna. Sunt foarte multe campanii, sunt oameni de bine. Și acum iar vine, că au fost tot felul de statusuri zilele astea. Păi avem și noi copii necăjiți, avem și noi. Avem. Eu recunosc și am și comentat. Până la urmă, cei care s-au alăturat acestui grup, pe mulți știu ca fiind oameni de bine, inclusiv pentru
cei necăjiți. Care au făcut și da, în, nu adică numai acum. Oamenii ăștia care au făcut grupul nu sunt oamenii care au descoperit acum faptele bune. Exact. Nu. Exact. Ce, cu fundația comunitară, la fel, care s-a alăturat. Toți oamenii aceia pe care îi vedem acolo, admin, sunt oameni care de fiecare dată, că a fost Paște, că a fost Crăciun, că a fost un caz social, că a fost... E clar că acești oameni nu pot rezolva toate problemele României în materie de cazuri sociale. Așa este. Da? Asta pentru cei... Hate, pentru haterii noștri, da? Că despre asta e vorba. Da. Dar nici pe oameni ăștia nu poți să-i lași. Știi care e treaba? Uite, apropo de hater, da? M-am săturat de oamenii care vorbesc. Ești hater, arată că ai făcut și o să-ți iau în considerare orice vrei tu să spui. Te ascult. Promit că te ascult dacă vii cu demonstrația faptului că ai făcut ceva. N-ai făcut, poți să-mi vorbești, îți deschid frumos fereastra, vorbești. Dar m-am săturat să văd că nu ați făcut aia, că nu ați făcut aia. Dar dumneata ce ai făcut? Ei oricum nu vin cu nicio soluție. Eu așa aș fi făcut, uitați. Dar dacă aș vedea o soluție bună, să-mi spună un hater, să zică, domne, n-ați făcut bine, dar ar fi bine să faceți nu știu cum, că uite ce am văzut eu, măcar atât să vină. Nu, ei sunt zborșiți acolo cu călare pe cai mari, cu diligența peste tot, trec prin noroaie, lasă noroaie în urmă. M-am săturat. Oameni buni, hai să faceți și după aia mai vorbim. Da? Eu nu. Adică la noi pe grup oricum... Să știți că dați de mine, sunt cel mai aprig filtru. Da. Da. E interesant ce se va întâmpla. Ați văzut și UPG-ul, a primit primul foarte frumos, grup de ucrainieni. E interesant că mulți nu se opresc în România. Nu e o problemă. Deci nu pentru asta așa sunt făcute. Așa cum spuneam și prima parte a emisiunii, asta se întâmplă deocamdată. Da. Da. Deocamdată vorbim despre refugiați care mai degrabă sunt în tranzit în România, însă în perioada următoare vor veni și unii care n-au încotro se duce și care vor trebui găzduiți aici, astfel încât eforturile trebuie să fie chiar bine administrate, gestionate, astfel încât să le putem asigura traiul acestor oameni și spații de cazare și inclusiv educație pentru copii pe o perioadă mai lungă. Tocmai de aceea sunt entități care au inițiat niște fonduri în care se vor colecta bani care nu vor fi cheltuiți exclusiv pe pături și alte articole dintre astea de primă necesitate, ci vor avea în vedere și alte nevoi ale acestor refugiați. Adică trebuie să ne așteptăm ca în perioada următoare să vină probabil zeci de mii de oameni care să ceară azil în România. Asta dacă nu cumva se întâmplă o minune și războiul ăsta se încheie repede. Și da. Repede, da. Ceea ce ne-am dorit cu toții, da. Dar nu se întrevede o astfel de soluție imediată. Oricum vor fi traume pe termen lung. Atât ale agresorilor, cât și a celor agresați, da, și de o parte și de cealaltă. Și a țărilor din jur, bineînțeles. Dar și ce am observat eu și sunt, nu sunt deloc uimit apropo de empatia poporului, pentru că știm că, cred că și oamenii aveau oarecum nevoie de o cauză în care să creadă. Uite că au o cauză în care să creadă și în care în proporție covârșitoare sunt alături de ceilalți și nu mai există dubiu acum că oamenii din România sunt într-un fel, adică sunt empatici și își dau seama că ceea ce se întâmplă este foarte grav și că ajutorul este, de ajutor este nevoie. Și au rămas foarte puțini care mai sunt așa hateri în sufletul lor și sunt sigur că și ei acum se gândesc de două ori înainte să mai scrie ceva în ceea ce privește războiul din Ucraina. Așa că eu nu sunt deloc surprins de mobilizarea românilor, pentru că îi știam cum sunt, iar iată că din nou s-a dovedit că suntem o țară unită. Iată la televizor, o să vedeți, nu cred că am văzut o mobilizare așa de la, nu știu, de la Revoluție încoace. Să fim alături de alți oameni, să ne pese. S-a mai întâmplat, au fost niște inundații la un moment dat și țin minte tot așa că niște campanii de televiziune au mobilizat, a fost o mobilizare. Mi-aduc aminte de ele, dar să știți că vă aduceți aminte de meme-urile de după. Nu discutăm de ce s-a întâmplat ulterior, dar mobilizarea oamenilor a fost la fel, exemplară, dincolo de cei care poate au încercat să profite de situația asta, inclusiv poate trusuri de presă care au vrut să-și crească imaginea, dar oamenii au venit
la modul foarte sincer cu ajutoare. Mi-aduc aminte că eram, că putem să dăm nume acum, eram la ProTV în perioada aia, cred că acum vreo 15 ani s-a întâmplat și a fost o mobilizare, a trebuit să facem rost de multe mașini doar de la Ploiești, dar vă dați seama că situația asta s-a replicat în toată țara pentru a colecta ajutoarele respective și a le trimite celor care avuseseră de suferit de pe urma inundațiilor. Și nu e vorba doar de cei care veneau cu cele prisosea prin casă, că nu știau unde să le arunce, ci și de oameni care aduceau efectiv articole de care era nevoie, fie alimente, fie alte produse absolut necesare în astfel de circumstanțe. În situații de genul ăsta, românii cred că aproape întotdeauna s-au mobilizat la greu. Mă gândeam acum, sigur că a trecut ceva vreme de atunci, dar la cutremurul din 77, când la fel a fost o mobilizare absolut exemplară a românilor, ba chiar la momentul ăla, un gest fără precedent, li s-a permis românilor, adică inclusiv autorităților, au înțeles gravitatea momentului și cât de important este să le dea oamenilor ocazia să comunice unii cu ceilalți, astfel încât le-au permis să telefoneze și către Europa Liberă. Și Europa Liberă devenise un principal sursă de informație, mai ales pentru cei care aveau rude aici și care, deci cei din străinătate, sunau la Europa Liberă, cei de la Europa Liberă cerau informații despre o persoană sau alta și alți români din țară comunicau către, se duceau la fața locului ca să verifice dacă e în viață respectiva persoană și telefonau la Europa Liberă, astfel încât exista un canal de comunicare, care evident că n-a funcționat decât pe perioada aceea. Asta apropo, dar și iată, de faptul de 4 martie, nu? Că se apropie 4 martie și comemorăm acel moment, da. Care a înduliat multe familii și numai căruia au dispărut inclusiv mari artiști, multe personalități remarcabile ale României. Da, eu aș vrea să mă întorc un pic în prima parte a emisiunii, pentru că, așa cum am spus, războiul ăsta are foarte multe valențe și apropo de reacția autorităților. Știm ce se întâmpla până să înceapă războiul la noi. Pandemie, restricții, prețuri mari la energie. M-aș fi bucurat dacă autoritățile n-au luat nicio măsură în sensul acesta, dacă vorbim despre război, să vină cu strategii clare pe zona asta, pentru că mulți pun toată această propagandă pe seama faptului că ne uităm cu toții la ce se întâmplă acolo și uităm că prețul la motorină crește în fiecare zi, că alimentele se scumpesc în fiecare zi. Și mie mi se pare că inclusiv noi suntem într-un război. Așa este. Însă oamenii nu uită. Deci, da, așa este. Sunt greutăți. Vă dați seama, noi avem greutăți acum și totuși ajutăm. Asta e important, că lăsăm greutățile deoparte și vedem mult mai marea greutate a poporului ucrainian. Asta clar. Deci e mult mai important. Asta înseamnă o dovadă de caracter mare de tot. Punct. Eu am aici... Aici vorbim despre cetățenii simpli, da? Despre cetățenii simpli, da, asta despre clar. Despre oamenii care se implică fără să aștepte ceva în schimb. Exact. Pentru că, de partea cealaltă, știți că pe timp de război apare o specie foarte păcătoasă de personaje. Sunt așa numit cei care speculează, da? Speculanți la propriu, speculanți la figurat. E bine, autoritățile în momentul de față se comportă mai degrabă ca niște speculanți. Adică nu încearcă să ajute populația, da? Că trăim niște vremuri, poate nu de război în România, dar niște vremuri dificile. Și în loc să te ajute, încearcă să profite. Sunt niște speculanți. În sensul că profită de toată nebunia asta pentru a-și vedea de interesele lor, că nu fac nimic pentru... S-a discutat despre reducerea accizei, da? Apropo de faptul că prețul... Știți că nu o să aibă nicio relevanță asta. Oricât ar fi, scade prețul, dar va crește pentru că prețul mondial crește. Deci nu o să beneficiem de nimic. Dincolo de asta, există o serie de măsuri care ar putea fi luate astfel încât să temperezi creșterea, nu să o limitezi. Pentru că, evident, crește la nivel mondial. Dacă nu faci nimic, va crește mai mult decât crește pe alte piețe. Asta, da? Clar, da. Oricum, la noi ne-am obișnuit cu situația în care dacă se scumpește barilul, se scumpește carburantul. Dacă scade prețul barilului, nu se ieftinește, evident, la noi carburantul. La noi așa a fost o dar crește prețul. Eventual crește, da? Eventual ca crește. Să existe și o reacție, da. Da. Și de asta
apar și tot felul de oameni, tot felul de hateri care la fel spun, uite, ne focusăm pe război și uităm de noi. De fapt, cine se focusează pe război? Tot oamenii de bine care încearcă să facă ceva, pentru că autoritățile nu se focusează nici pe plafonarea prețurilor, nici pe război. Vezi că n-au găsit, deci nu au găsit metode de câteva luni, deși știau că va fi liberalizată piața în ceea ce privește energia. Nu au găsit ei. Deci, mi-aduc aminte, septembrie, când a fost guvernul pus? Septembrie, când a fost guvernul ăsta nou? Deci, anul trecut undeva, septembrie, știm, avem totul pe hârtie, nu știu. A venit ianuarie și erau cu pantalonii vine, bineînțeles. Și pe WC-ul, știi? Adică, ce-ați făcut că ne-ați prins și noi tocmai făceam altceva. Noroc că a fost o iarnă dură. Noroc că da. Nu mai zic, nu a nins, oameni buni, că îi prindeau cu pantaloni în vine, clar, asta clar. Deci nu mai zic de... Închipuiți-vă ce provocare e pentru cei din Germania, de pildă, pentru autorități, pentru cei care decid politicile, pentru că ei trebuie să ia în calcul faptul că trebuie să se reorienteze în ce privește aprovizionarea cu gaze. Iau în calcul oprirea robinetului de către Moscova și totuși trebuie să găsească niște soluții. Exact. Noi nu avem probleme atât de mari precum au ei, dar nu reușim să avem soluții, nici măcar problemelor acestora mai mici, da? Exact. Mai pământene, mai terestre. Cred că mai bine amintim pe oamenii care fac. Eu m-am săturat de ăștia, de hater, și da, eu m-am săturat de voi, punct. Așa, nu mai zic nimic. Haideți să spunem așa. Să sperăm că nu se uită la noi. Să sperăm că nu se uită. Dacă se uită, să mă găsesc, le las adresa dacă vor, să unde mă găsesc. Așa. Fundația Comunitară lansează fondul de urgență, Solidar pentru Ucraina. Fundația Comunitară se alătură efortului național și internațional pentru a sprijini umanitar comunitatea ucraineană și intervențiile umanitare de urgență. Coordonăm atragerea de fonduri pentru a direcționa ajutorul financiar către următoarele obiective. Atenție! Asistență imediată la graniță pentru refugiați care tranzitează România, asistență pe termen mediu și lung pentru refugiați care tranzitează sau aleg să rămână temporar sau definitiv în România, sprijin umanitar acordat în parteneria cu Fundația Comunitară Timișoara către Cernăuți, cele două orașe sunt înfrățite, pe baza cererilor din acestora. Donează, implică-te și tu alături de ei, e vorba de Fundația Comunitară Prahova. Îi găsiți pe Facebook, îi găsiți pe au și site Fundația Comunitară Prahova, puteți să donați acolo, la fel puteți să donați și la Crucea Roșie, iar dedus, cum le spunem, materiale, puteți să mai mergeți, am înțeles că până pe 4 martie se mai, momentan, se mai colectează materiale, da, la Poliția Comunitară. Acum mă uit și vă spun, de la primărie, e vorba de faptul că spune așa. Să nu mai îmbaxuri, atenție. Primăria municipiului anunță comunitatea locală că ajutoarele pentru refugiați din Ucraina se vor putea aduce la centrul local de colectare, sediul poliției locale de pe Bulevardul Independenței numărul 21 până vineri 4 martie 2022, ora 12. Deci să țineți minte și lucrul ăsta. Și celălalt punct de colectare e la Stadionul Petrolului, nu? Ok, deci aveți. De ce doar până vine? Atunci se rezolvă criza refugiaților? Nu mai e nevoie de ajutoare? Nu, dar s-ar putea. Au informații că se termină. Probabil că au niște informații și probabil că o să redeschidă sau vor să mute locul, pentru că probabil că poliția locală nu văd. Dar așa scrie și să mute eventual la centrul acela de colectare a deșeurilor electrice și electrocasnice. Ăla care e prin ochi și unde te duci degeaba, da? Ce vreau eu să vă mai spun? Spune și despre campania voastră de la librărie. Imediat. De asta, până găsești tu toate informațiile, te rog. Să le amintim telespectatorilor și unde pot aduce ajutoare dacă vor să participe la campania inițiată de voi. Și la noi încă se mai colectează ajutoare în zona cartierului Albert sau Blejoi. Este un centru de colectare vis-a-vis de Expo Tehnica. Oamenii, primele transporturi au plecat astăzi odată cu colegii noștri, dar în continuare. La noi e deschis non-stop, nu avem un termen limită, am dispunere și tu. Și Cărturești, din toată țara, se alătură inițiativelor de strângere a donațiilor pentru oamenii din Ucraina care au ajuns să se îndrepte către România. Ne concentrăm atenția spre copii care au ieșit complet din zona lor de confort și pentru care bariera limbii poate fi depășită de o jucărie, o carte de colorat sau rechizite. Noi vom strânge la toate punctele în Ploiești, aveți la AFI Ploiești, la etajul 1, librăria Cărturești, și nu e vorba de reclamă, să știți.
vezi, toate donațiile vor fi date către centrele locale, noi o să donăm mai departe către, dar noi le strângem, strângem jucării și cărți pentru copii din acelea care nu e nevoie să fie de limbă, de o anumită limbă, ci chestii care pot transcende aceste bariere ale limbii și să vă dați seama că avem nevoie, copiii aceia care au plecat din țară, cred că au plecat și fără jucării, fără, de fapt nici nu cred că s-au gândit vreodată să-și ia decât jucăria preferată și probabil că ei au nevoie să stea liniștiți și într-o zonă cât mai bună de confort. Pentru că gândiți-vă că vă scoateți copilul afară, îl duceți în alt parc decât cel obișnuit și deja se impacientează. Gândiți-vă cum este să-l muți dintr-o țară în alta și gândiți-vă cât de mult au nevoie. Așa că vă așteptăm cu donații în cărți și rechizite și jucării pentru copii oricând la Cărturești Ploiești. Deci la noi adresa este depozitul din Blejoi, DN1, numărul 930, vis-a-vis de Expotehnica. Colegii mei spun că între 8 și 16, dar știu că nu avem un termen limită. Noi umplem și... Și să nu uităm de... Puteți să verificați mai mereu acest grup, Ploiești pentru Ucraina. Deja are 3800 de membri, oameni cu cap, oameni care știu ce scriu aici și oameni care vă pot ajuta și să vă pot direcționa în sensul bun al cuvântului. Fără nicio problemă apelați la ei, pentru că sunt oameni serioși și corecți și oameni care ajută comunitatea în primul rând. Și care de pildă au precizat foarte clar că dacă e vorba de donații în bani, e de preferat să fie făcute în conturile Crucii Roșii, da, în sau ideea, fundații comunitare. Fundația comunitară. Sau da. Fundația comunitară, adică entități care a căror experiență dar vorbește de la sine și despre seriozitate, da, și despre clar. Faptul că sunt eficiente exact. În proiectele pe care au expertiză, o experiență și tot așa. În plus, Crucea Roșie Română este în contact direct cu Crucea Roșie Ucraineană, ceea ce e important pentru aceea, pentru că au o relevanță de la fața locului. Eu cred că doar de oamenii aceștia avem nevoie. Claudius, voiai să mai adaugi ceva? Vreau să menționez că, de pildă, și la nivelul Rotary s-a luat în discuție ceea ce se întâmplă în Ucraina. Bine, și ceea ce se întâmplă în Republica Moldova, pentru că nici acolo situația nu e deloc fericită. Sunt foarte mulți refugiați care ajung în Moldova, în prima fază, și există un proiect extrem de interesant prin care încercăm să-i ajutăm pe cei din Ucraina și pe cei care vor mai avea nevoie. Se strâng bani și mai ales cluburile de la graniță, cluburile Rotary de la graniță sunt în legătură directă cu cei de dincolo, de granițele României, pentru a ajuta și pe cei care vin aici, dar și pe cei care au rămas acolo să înfrunte ceea ce se petrece în țara, pentru noi vecină și prietenă. Vreau și să dacă cred. Vă gândiți să donați, vă rog să vă gândiți să donați exact ce v-ar trebui dumneavoastră și exact cum ați luat pentru dumneavoastră, adică orice lucru pe care l-ați donat, să vă placă și dumneavoastră, să nu fie ceva care să fie ieftin și mult. Da, ieftin și mult. Nu. Exact cum ați cumpărat pentru dumneavoastră, așa să donați și eu pot să spun atât, Doamne ajută să se termine cu totul cu bine. Și eu îmi doresc ca săptămâna viitoare să vorbim despre finalul acestui război și în continuare despre oamenii ăștia care, iată, cred eu că schimbă prin faptele lor. Mulțumesc, dragilor, pentru prezență. Ne vedem săptămâna viitoare. Atât pentru această oră, doamnelor și domnilor. Rămâneți cu Ploiești TV. Numai bine!